Salut! Astăzi o să-ți arăt cum faci microbitul să arate o animație. Deci, te duci aici, te duci la Basic, iei Forever, iei Show LEDs și pui aici un punct. După aia pui pauză, după aia iei și desenezi așa. După aia din nou iei pauză și după aia show și le pui pe toate. Și după aia ca să arate bine, iei pauză și pui aici așa. După aia din nou pauză și după aia îl iei pe ăsta și îl pui decât una. Și o să iasă așa. Like și subscribe.